Dragi elevi, părinți și colegi profesori, la liceul Alexei Mateevici din Cricova începe astăzi magia Crăciunului. Ca în Franța și în tradițiile noastre, sărbătoarea se naște din lumina colindelor, gesturile de generozitate și poveștile vechi care încălzesc inimile. Astăzi, Moș Crăciun și Sfântul Nicolae ne aduc aminte că darul adevărat nu e doar în cadouri, ci în iubirea și bunătatea pe care le împărtășim. Sub stelele care par să șoptească secrete și printre umbrele magice ale nopții, nașterea pruncului sfânt ne amintește că fiecare inimă deschisă poate aduce speranță și pace. Vă invităm să fim împreună, să împodobim liceul, să cântăm colinde și să simțim cum magia Crăciunului pulsează în fiecare gest, în fiecare zâmbet, în fiecare inimă. Chers élèves, parents et collègues enseignants, au lycée Alexei Mateevici de Cricova commence aujourd'hui la magie de Noël. Comme en France et dans nos traditions, la fête naît de la lumière des chants, des gestes de générosité et des histoires anciennes qui réchauffent les cœurs. Aujourd'hui, le Père Noël et Saint Nicolas nous rappellent que le véritable cadeau n'est pas seulement dans les présents, mais dans l'amour et la bonté que nous partageons. Sous les étoiles qui semblent murmurer des secrets, et parmi les ombres magiques de la nuit, la naissance de l'enfant Jésus nous rappelle que chaque cœur ouvert peut offrir espoir et paix. Nous vous invitons à être ensemble, décorer le lycée, chanter des cantiques et sentir comment la magie de Noël pulse dans chaque geste, chaque sourire, chaque cœur. Dragi elevi, profesori și părinți, pe 19 decembrie 2025, la ora 1:30, sala de festivități va străluci sub lumina unui Crăciun plin de căldură și tandrețe. Sub îndrumarea profesorului Serghei Mihailov, fiecare elev din clasele a 5 și a 12 devine purtător de generozitate și creativitate. Chers élèves, chers collègues, chers parents, la 19 décembre 2025, à 3h30, la salle de festivité s'illumine d'une Noël pleine de lumière et de tendresse. Sous la direction du professeur Serghei Mihailov, chaque élève de classe 5 à 7 devient porteur d'un souffle de générosité et de créativité. Clasele a 5-a și a 7-a, Calitate în acțiune. De pe 1 până pe 19 decembrie, elevii vor oferi căldură, ascultare și sprijin familiilor în dificultate, țesând cu gesturile lor invizibile, dar palpabile, fire de solidaritate și sănătate. Classe V12, la Charité en Action, en 19 décembre. Les lycéens offriront chaleur et écoute aux familles dans la besoin, tissant avec leurs gestes de bonté une étoile invisible, mais palpable de fraternité. Clasele a 9-a 12, expoziție cu degustare, 19 decembrie. Tradițiile culinare franceze și moldovenești se împletesc, fiecare gust evocând amintiri, căldură și magia iernii, invitându-ne să împărtășim și să celebrăm împreună. Classe 9, 12, exposition, dégustation, le saveur de France et de Moldavie sont mêlés, chaque bouchée racontant la mémoire et la douceur de l'éveil, éveillant en chacun le goût de partager et de célébrer. Concursul placatelor, clasa a 9, pe data de 5 decembrie, culorile și formele devin o poezie vizuală, exprimând emoția pură a Crăciunului și imaginația tinerilor artiști. Concours d'affiches classe 9, 5 décembre. Couleurs et formes deviennent poésie visuelle, traduisant l'émotion pure de Noël et l'imagination de jeunes artistes. Concursul imaginilor înviate, clasa 7 și a 9, pe data de 12 decembrie. Scene fermecate prin viață, prin privirea copiilor, ferestre către miracolul și uimirea sărbătorilor. Concours d'image réanimé, classe 7 et 9, 12 décembre. Des chaînes à chanter, des new gardens, de saison, petits et fenêtres sur la magie et l'événement de la saison. Momentul artistic final, ora 1:30, data de 19 decembrie. Voce, gesturi și lumină se unesc într-un moment comun, în care fiecare elev lasă o fărâmă de inimă și de vis. Un Crăciun trăit cu intensitate în cea mai profundă autenticitate. Vă invităm să simțiți alături de noi acest Crăciun
țesut din lumină, emoții și generozitate. Dans le collectif, voix, gestes et lumière se conjuguent dans un moment commun où chaque élève dépose un fragment de cueillet et de rêve. Un Noël qui survit intensément dans sa plus profonde authenticité. Venez partager avec nous ce Noël tissé de lumière, d'émotion et de générosité. La belle nuit de Noël, la neige étend son manteau blanc et les yeux levés vers le ciel, à genoux les petits enfants, avant de fermer les paupières, font une dernière prière. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec tes jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier. Mais avant de partir, il faudra bien te couvrir. Dehors, tu vas avoir si froid. C'est un peu à cause de moi. Il me tarde tant que le jour se lève pour voir si tu m'as apporté tous les beaux joujoux que je vois en rêve et que je t'ai commandé. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec tes jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier. Le marchand de sable est passé, les enfants vont faire dodo et tu vas pouvoir commencer avec ta hotte sur le dos, au son des cloches des églises, ta distribution de surprises. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec tes jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier. Si tu dois t'arrêter sur les toits du monde entier, tout ça avant demain matin, mets-toi vite, vite en chemin. Et quand tu seras sur ton beau nuage, viens d'abord sur notre maison. Je n'ai pas été tous les jours très sage, mais j'en demande pardon. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec tes jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier.